Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod din seara noastră de Hexit. Hexit Reborn. Bă, și înainte să începe episodul, v-aș ruga foarte mult să apăsați pe butonul de like. Bineînțeles, doar că susțineți această serie. Ok, și în acest episod o să mergem să explorăm castel. Gen, o să încercăm să-l... Mă rog, să-l căutăm pe Walker King. Poate reușim să-l batem, deși nu prea cred. Da, și castelul ăsta super mișto. Bă, am mai fost, nu? Da, am fost și în episodul trecut, doar că am murit... Am murit când am ajuns acolo sus. M-a aruncat un schelet, parcă, sau nu știu, un mop acolo. M-a aruncat jos și am murit. Ok, deci o să mergem așa frumos. Bă, și vreau să-mi spuneți în comentarii, adică să-mi dați sugestii. Și aș mai putea eu să fac pe aceea pe Hexit. Mă gândesc să merg... în Twilight Forest... Știți voi, lumea super mișto, cu multe animale și parcă s-o groază de... Sunt boși pe acolo, gen Hydra, Twilight, ceva cu Twitch sau ceva, nu mai știu. Bă, n-am așcădat foarte mult timp și vă dați seama că nu prea mai știu boșii și astea pe acolo. Da, mă rog, știu că sunt boși. Și sunt iteme foarte OP, de exemplu în chesturi, acolo în dungeon-uri găsești cum ar fi mero OP, diamante și multe alte chestii. Fucking OP. Aici lumea asta normală nu prea le găsești. Adică le găsești foarte rar. Dar cred că în episodul 10 o să mergem. Na, trebuie să mai strâng și eu ceva iteme. Ceva golden apple-uri, ceva chestii. Adică na, nu putem să mergem așa nepregătiți, dacă știi cum zic. Ok, deci o să ne urcăm așa ușor. Ușor. Și da, nu cred că mai... Cred că... Ultimul episod l-am pus acum o săptămână sau ceva genul ăsta. Acum o săptămână și ceva. Dar o să încerc să pun două episoade pe săptămână. Cam așa. Uite chesturi. Nu spune că aici am fost și am murit. Nu spune că asta e camera secretă. Ba nu. Magic Essence. Și hookshot. Dude. Să așa. Haideți spune săgețele să luăm de ăsta hookshot. Parcă asta e ca o agățătoare, nu? O arunci acolo. Stai. Și după pot să mă urc acolo. Bine, nu mai știu cum funcționează. Da, mă trage acolo sus, mamă, ce bună e asta. Bă, cred că... Ah, fuck, trebuia să mă duc acasă să-mi pun itemele astea. Respiration 2. Hai să dormim, să facă zi. Sau, bă, cred că ar trebui să-mi fac un backpack. Mă rog, cred că ar trebui să-l găsesc. Că n-am găsit să craftez un backpack. Haideți să mai punem săgețele astea pe aici. Mai luăm... luăm Magic Essence. Și cam atât am găsit aici. Hai să mai spargem. Stai așa. Punem asta aici. Luăm ăsta, poate mai găsim o cameră secretă sau ceva. Știți că în episodul trecut am găsit o cameră secretă. Și, de fapt, mai bine era... Era o capcană. Deci am dat o capcană. Și era să mor. Noroc cu scutul ăsta. Bine, o să încerc să-l repar. Parcă se repară în... Enchanting Table. Încât de știu. Și aici cred că e o cameră secretă. Exact. Și aceeași capcană. De fapt, aici nu e o capcană. Emeralde. Esență. Fire Protection 4, bă. Oricum o să iau asta, am deja boost. Am de chain, mă. De fapt, cred că o să iau boost ăștia. Blast Protection, Projectile Protection, Feather Falling 3. Ok. Și ăștia erau destul de buni. Erau. Blast Protection, Trons Respiration. Haideți să luăm gold-ul. Luăm gold-ul, fierul și cam atât. Uite, punem asta aici, perfect. Bă, și cam atât, ok. Haideți să vedem. Ar trebui să mâncăm ceva. Uite, aici friptură. Și hai să vedem dacă găsim... dacă îl găsim pe Walker King. Mai bine să vedem dacă Walker King e acasă. Acolo sus, parcă e sus de tot, nu? Oare poți prinde asta? Da, bă! Deci poți să prind creeper-ul cu ăsta. Dar că nu e idee foarte bună, pentru că creeper-ul... Sau mai bine, creeper-ii explodează. Ok. E foarte ciudat hookshot-ul ăsta. Golden Feather. Da, bă, și mi-a spus voi. De fapt, m-aș certat. Știți că... Nu știu, acum parcă... Acum vreo două episoade... Am găsit un Golden Feather și am aruncat-o. Pentru că nu știam ce face. Dar mi-a spus voi că... Dacă țin chestia asta în inventar, mi-am iau fall damage. Asta am înțeles. Nu sunt sigur. Dacă funcționează, nu știu, să o țin și acolo.
Sharon e sună knock pe chestii. Bă, n-am găsit noi mare lucru pe aici. Mamă, câte chesturi. Ok. Numai șeturi. Knockback 1. Fire grenade. Am găsit molotov. Asta e un fel de molotov. Scale chestplate. Scale chestplate, dude. Asta e și mă. Nu spune că asta e cel mai OP chestplate. Da, bă. Bă, ești nimeni, am găsit scale chestplate. Asta e cea mai OP armură. Hai să vedem, o să dau pe rău. Oh my fucking god, dude. Hai să pun pe asta înapoi. De ce spletul ăsta e fucking OP? O să-l dăm pe ăsta jos și punem chestia asta. De fapt nu, nu o să o pun acum, o să o păstrez. Și o să mai pune ceva enchanturi. De exemplu, nu știu, un protection ceva, o chestie. Hai să șterg asta aici. Ok, perfect. Mau, ce am găsit? Deci am găsit comoara ascunsă. Golden Bow. Nu cred că e atât de bun asta Golden Bow. Și ăsta Longbow era destul de bun. Ok, bă. Hai să vedem. O să urcăm sus. Și o să încercăm să-l batem pe Walker King. O să folosim tot ce avem gen... Aici mai fost. O să folosesc grenadele, poison staff-ul. Chiar și fire staff-ul. Ok, deci pe aici mai fost. Haideți să vedem. Deci o să... Hai să luăm pe aici. Nu știu dacă am blocuri. Cred că am ceva blocuri. Ok, n-am blocuri. Deci o să spargem așa ușor. Bine, vreau să-mi spuneți voi în comentarii care e cel mai pe chest plate. Din câte știu, știu că am jucat și... ăsta, scale chest plate era cel mai OP chest plate. Deși nu sunt sigur. Parcă îți oferă ceva chestii când porți, nu? Gen, îți oferă protection sau chestii. Bine, trebuie să ai armura completă, cred. Și îți oferă protection, fire protection și multe alte chestii. Cred, nu știu, nu sunt sigur. Ok, bine că ăștia m-au văzut. Hai să testez arcurile astea, gen... Văd că ăsta dă 6 damage și ăsta cât dă? Longbow? Da, e mai bun ăsta. Cred. De fapt, stai așa că ăsta ținea scutul. Hai să dau un ăsta. Arca și i-am dat 4. Da, mă, da. Deci Golden Bow-ul dă mai mult damage. Gen, dă vreo 6 damage. În câte am văzut, ia, are 28. I-am dat 6, da, bun. Ah, fuck, ce nervant e healerul ăsta. Îi dă heal în continuu. Fuck you, man. Dar bine că nu-i dă mult. Ok, am scăpat de ăștia. Lor, cum se vede săgeata asta? Ok, hai să vedem noi. Bă, parcă era pe aici, pe sus, nu? Oh, fuck! Bă, ești nebun. Ia ce arc asta. Reinforce bow. Oricum nu cred că e atât de bun. Hai să-l testăm și pe ăsta. 30, ăsta dă 4. Nu, no, e mai bun ăsta. Și haideți să vedem unde căcat se află... Walker King-ul. Mamă, dacă cad aici... Mă fac praf. Da, uite, ce am filmat un CSGO mai devreme. Am dat de niște ruși foarte, foarte idioți. Așa, am șcat pe contul de Smurf. Nu știu, cred că episodul apare... Oh my fucking god. Am crezut că a murit. Episodul apare azi la ora 12, cred. Nu sunt sigur. Bă, ești nebun. Asta mă, că am Feather Falling, tocmai de asta mi-am luat damage. Am Feather Falling 3, parcă da. Așa dă pe. Bă, hai mă să fac o chestie, mă. Trebuie să mă scap de night. Trebuie să mai arunc de night-mele astea. Ok, nu pot să arunc esențele și nici arc. De fapt, da, pe ăsta pot să-l arunc. Chiar și buții. Și cam atât. Nu pot să arunc esențele sau săgețile. Cu toate că aș putea să mai arunc un stack. Ok, hai să arcăm pe aici. Vreau să mă duc în camera lui Walker King ăla, pentru că acolo se află multe, multe chesturi. Uite, văd o intrare pe acolo. Da, mă, trebuie să fie pe aici, pe sus. Ok, sper că nu se află scheletonul sau ceva, sau arcaș.
ca să mă dea jos. Deci o să urcăm așa ușor, ușor cu shift-ul, ca pe UHC, știi? Gen, ții shift-ul ca să nu-ți vadă alții numele. Ok. Ușor, ușor, luăm și astea. Și dai și fugi. Laun. Bă, habar am ce asta, lână? Nu cred că e lână. Mamă, ce acolo? A făcut design, frate, cu lână colorată și... Oh my fucking god, că sunt! Dă și fugi, dă și fugi! Fuck that, fuck that! Hai să folosim o grenadă, deși nu cred că o să le dea foarte mult damage cu asta. Și n-are splash damage, mă. Gen, să dai la mai mulți odată. Bine, asta e și full diamond. Și ne-a foarte mult damage. Oh, fuck my life, uite că sunt! Fuck you, fuck you, fuck you! Fire in the hole! Da, mă, se pare că are splash damage. Adică splash damage înseamnă să le dea la, să le dea la mai mulți odată, știi? Foc sau damage sau chestii. Uite aici niște chesturi. Ok, gold, o să luăm pe ăsta. Și cred că ar trebui să mă grăbesc. Ah, fuck, și n-am blocuri. Da, o să mă bat cu ei. Ăștia full numele sunt atât de OP. Na, cred că o să mor aici. Far in the hole. Acu affinity. Hai să folosești grenada asta. Oh, și să-mi iau ceva blocuri, dar chiar eu pot să folosesc poison-ul. Deci poison-ul este atât de OP. Le dă poison 15 secunde și îi lasă low. Îi lasă la 1 HP parcă. Bă, în fine, hai să plecăm de aici. Chiar vreau să văd unde se află căsuța lui Walker King. Acolo se află mâncare. Aici, nu e nimic, mă. Dar chiar hai să urcăm pe aceva sus. Deci o să urcăm sus de tot. Pac, pac, perfect. Am cumva trons parmură? Am trons unul tocmai de asta. Am văzut că scheletul și-a luat damage. Mă rog, a primit damage. Ok, deci în partea asta se pare că nu e. S-o fi pe aici, mă? Da, îmi pare că pe aici e. De fapt, nu e pe aici. Știu că data trecută când am murit, eram tot așa într-un colț și am văzut niște chesturi. Oare astea erau... Nu sunt sigur, nu știu. Dar totuși este un castel și trebuie să fie un Walker King pe aici, pe undeva. Sau poate că nu e. Habar n-am. N-am așa ca Hexi de vreo 11 luni și nu prea mai știu. Hai să lăsăm pe ăștia. Ok. Mai bine fugim. Ia să coborăm și poate fi mai jos. Nu știu. Și bine că poți să găsești inimioare. Și primești și el, bineînțeles. Ia ceva pe aici. Absolut nimic. Oh my fucking god. Asta e o capcană, bă. Oare pică asta? Îl arunc, ia să vedem. Nah. Bă, deci nu știu... Oh my fucking god! Enderman, dă și fugi! Și mai și dă stope! Ăștia OP dropează sabem câte știu. Bine, nu toți. Dar aproape toți. Hai, poate mai găsim ceva pe aici. Bă, deci tot nu înțeleg unde se află Walker King. Cred că o să stau să-l caut off-camera. Și îl batem în următorul episod, pentru că tot vă promit eu de vreo 2-3 episoade. Mă rog, v-am promis că o să-l batem pe Walker King, doar că nu-l găsim, bă.
E mare mafios, ascunde acum. Asta cred că are wallhack. Și uite și țigani ăștia. Cred că avem la furat pe aceea un castel. Bă, deci nu cred, mă. Hai să luăm pe calea cea scurtă, sau pe calea ușoară. Ah, oh, fuck, vin mob de ăștia, bă. Na, cred că o să mor. Dar mai bine, pentru că o să mă duc acasă. Da. Ah, oh, fuck, m-am culcat aici și m-a dat acasă, bă. Deci am făcut o mare prostie. Mi-am setat spawn point cum ar veni acolo. Dar în fine, cam atât și cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să dați un like și un share. Dacă susțineți această serie. Și o să stau să-l caut pe Walker King off camera. Și o să-l batem în următorul episod. Păi sper că v-a plăcut. Eu sunt Cheladran. Hai să blocăm astea pe aici. Pe data viitoare.